Salutare tuturor și bine m-am găsit la un nou episod. Înainte de a începe acest video, v-aș ruga să lăsați un like, un coment dacă mai vreți episoade cu jocul acesta și să vă abonați dacă nu sunteți. Astăzi ne vom juca Sniper 3D Refoil sau Sniper 3D, cred. Nu pot să trec de o misiune. Am mai făcut înainte că trebuie să faci vreo 3-4 misiuni, poate chiar 5, ca să poți să te joci bine. Să poți să joci misiunile alea. Și e una care nu poți și așa că o să ne jucăm la Primary. Este un joc cu asasini, cu sniper, shotgun, arme în general. Ok, kill the thrill bands. 3 bandiți. Cel mai bine e să le dați în cap ca să nu vă vadă nimeni. Că dacă ratați se sperie și te văd. Aici este foarte ușor. Îi tragem în căpuț. Pentru că, cum am spus, trebuie să le trageți în cap ca să moară instant. Ok, cade, am făcut și level 4. Așa, este foarte ușor la început. Este o misiune care îmi place să omor nu știu câți deținuți care aleargă. Cioia care apucă. Reclamele astea care nu le suport. Package. Package. Dacă iau un d-ăsta sau ne. Hai mă, lasă-mă. Nu mă lasă. Sniper. Nu știu de ce nu mă lasă. O să ies. Da, am o poză cu un Ferrari, da. Da, trebuia să le cumpăr. Și nu dau eu banii. Uitați, alea sunt sniper pack-urile. Hai să ne jucăm tot la Primary. Am făcut 6 misiuni. 6 misiuni din 30. Stați un pic să dau mai încet la televizor. Acum este perfect. Și trebuie să save the hostage. Ok, noi trebuie să-l omorâm pe tipul ăsta. Ia uitați, am dat headshot prea ușor. Poliția se chinuia. Cred că eu sunt angajat al poliției și să omor infractorii. Cred că dăm yes. No. Next. Și să vedem ce misiune este la Primary, următoarea misiune. Ok, nu cumpăr. Ce trebuie să dau upgrade? Că știu că l-am upgradat la toate. Maxim. Da, este maxim. Îmi spune așa că ei cred că nu am. Hai să vedem. Breaking news. Kill the person that usually prefers the journalist separated and will pick breakers the cup. The necessary modified way. Aici n-am știut niciodată pe cine să omor. Serios, n-am știut niciodată pe cine trebuie să omor eu. Să trebuiască să omor pe tipul ăsta? L-am nimerit! Nu te cred, n-am știut niciodată să trec de aici.
I-a intrat în inimioară. Nu, serios, eu nu știam să trec de aici, că nu știam pe care să o omor. Când trăgeam în cine nu trebuie. Reclame stupide. Tot îmi dă la spec că, ups, eu vreau aici să joc, să termin misiunile. Aici ce trebuie să fac? Rescue on fire, eliminate the gang, the when gangster, maximum security prison. Ok. Ăștia să fie ăsta. Bă, gangsterule. Polițai. Dar nu știu unde trag ăștia. Să fie în ăștia? Nu știam pe cine să omor. Și de asta, cred că... Da, mi-am dat ăla. Așa mă uit mai atent. Nu. Deci eu prima oară l-am omorât pe tipul ăsta. Omăle, ți-am dat headshot. Ăștia-s gangsterii. Gata, și mai sunt? Și ăsta de aici. Uitați, el trăgea în polițiști. Headshot. Acum mă prinsesem, că mi-a arătat atunci headshot și eu am știut. Aoleu, reclamele astea mă enervează. Ok, daily mission. Haideți să încercăm și un daily mission. Cred că asta mai facem 2 misiuni și atât. Uitați, asta e misiunea care vă spuneam eu. Pe bune, l-am nimerit? Uitați. Bun, pe toți. Încarcă-ți. Bă, voi nu scăpați de mine așa ușor. Gata, și am tras și ultimul. Trăgea cu mai multe gloanțe. Am înțeles. Am făcut și level 5. Cred că aici va lua sfârșit episodul nostru. Eu am fost Ian cu Florin și ne vedem pe data viitoare. Pa, pa!